Ce vreau să vă spun este că, așa cum vă promiteam acum 3-4 săptămâni când ne-am întâlnit cu prima ocazie în această formulă, este faptul că au început să vină oameni alături de noi, oameni destul de mulți și oameni destul de importanți. Vă spuneam atunci că suntem în discuții destul de avansate cu o serie de primari, de foști primari, de consilieri județeni, ex-consilieri județeni, cu care avem toate șansele și toate premizele de a merge în următoarele alegeri locale și, de ce nu, și parlamentare. Acum depinde cum vor fi ele structurate, cum vor fi programate. Și în așa fel încât Partidul Dreapta Liberală să treacă de un procent de 10%, atât cât ne-am propus noi pentru primul an de activitate. Știți cu toții că suntem doar după un an de activitate, acum un an de ne-am înființat, cel puțin aici în Botoșani, chiar mai puțin de un an. Și cu toate acestea, așa cum v-a arătat domnul prim vicepreședinte, ați văzut, avem ocupate undeva la 64-65 de comune la ora actuală, cu candidați de primari, cu președinți de organizații. Și suntem în curs de constituire a listelor complete pentru participarea la alegerile locale în fiecare comună în parte. Nu ascundem de altfel faptul că suntem în negocieri cu un anumit partid politic și am fost și cu altele, de ce să nu discutăm tranșant și corect, în așa fel încât să mergem sub forma unei alianțe eventuale în alegerile locale, dar atâta timp cât Partidul Dreapta Liberală și-a impus foarte clar o parte dintre candidați și cu atât mai mult cu cât în urma discuțiilor pe care le-am avut cu ceilalți șefi de partide, ne-am dat seama de faptul că, surprinzător, dar stă mult mai bine decât ei în comunele din județul Botoșani. Sunt partide mari, chiar PNL-ul, chiar PSD-ul, în care nu au organizații în toate comunele și nu au candidați și liste complete pentru toate comunele din județul Botoșani și partide cu state vechi. Nu vă mai spun de cele mici, la nivelul PMP-ului, la nivelul ALDE sau chiar și cele și mai mici, mă refer la nivelul la USR sau Plus. Probabil dacă ați văzut și dumneavoastră, harta pe care eu o prezintă cu organizațiile, cu acolo unde au ei în toată țara organizații. În județul Botoșani veți vedea că au în municipiul Botoșani și eventual încă 3-4 comune din județ, în zona Darabani, Mitoc, în zona respectivă. În rest stau foarte, foarte rău la partea de organizare. Salutam adineauri prezența și chiar țin să-i mulțumesc în mod deosebit domnului primar, așa cum îmi permit să-i zic și știm cu toții că rangul se păstrează, domnul Pitorac, pentru că a venit alături de noi, pentru că a răspuns invitației noastre și știm cu toții că a fost unul dintre cei mai performanți primari din județul Botoșani, proiecte multe făcute în orașul Flămânzi. Și cu toate acestea a fost învins doar prin acea alianță, iarăși, îi spunem, monstruoasă a USL-ului, în care PNL-ul și PSD-ul și-au dat mâna. Altfel, dumnealui probabil că ar fi fost primar și la ora actuală. Dar nu ascundem faptul că nu ne ferim de a-l promova, de a-l susține, de a-l ajuta cât de mult în viitoarele alegeri. Și eu sunt ferm convins că va avea un cuvânt greu de spus, dacă nu chiar va câștiga alegerile în orașul Flămânzi. Pentru că știu destul de bine care sunt problemele acolo, știu destul de multă lume din zona respectivă, am purtat discuții cu mulți oameni din zonă și domnul Pitorac mi-a și fost recomandat ca cel mai viabil contracandidat pentru domnul actual primar Oloiero. De aceea eu vă mulțumesc încă o dată că ați venit. Sperăm să mai vină și alți colegi, foști colegi de ai noștri, să participăm împreună și să obținem un rezultat așa cum ne dorim cu toții.